Așa arată strada Oitus după pietruirea de astăzi. Astăzi, 30/5/2012. Primăria a turnat mai mult pământ decât piatră. Piatra nu a fost tasată. Deja s-au format gropile. Resturi de construcții aduse odată cu piatra. Treabă românească. Bani spălați în campanie electorală. Resturi de construcții. Așa arată drumul proaspăt pavat. Și așa ar trebui să arate o piatră. Aici se oprește, slavă Domnului, că nu au mai continuat. Iar aici, azi dimineață era piatră, acum mai pământ, noroi. Așa a făcut treaba primărie în an electoral. Deși a funzi în noroi. Restul de construcții din demolări. Gresii. Este incredibil ce nemernici.